Salutare la toți! E că a trecut și mini-vacanța pe care v-am făcut-o eu. Înainte de mini-vacanță ați rezolvat o evaluare, ceea ce a însemnat că am terminat un capitol. Și acum încep un capitol nou pentru anul acesta, noțiuni geometrice de bază. Așa, și prima temă pe care o vom studia astăzi sunt noțiunile geometrice. Mai exact ne vom reaminti din anul trecut. Deci, voi știți bine că toate figurile geometrice care le știți voi sunt compuse din puncte. Deci, punctul este cea mai simplă figură geometrică. Așa, în filmulețele pe care vi le-am prezentat, care vi le-am dat de pe YouTube, ca exemplu, acolo este explicit foarte bine spus ce este punctul, cum se notează. Avem dreapta. Vă mai amintesc și eu că dreapta se notează cu o literă mică sau cu două litere mari, fiind pus punctul puțin mai la dreapta și puțin mai la stânga decât unde se termină dreapta, pentru că a arăta că ea se prelungește, că ea continuă, sau două litere mari, fără niciun punct, fără nimic. Cel mai des noi o să întâlnim această notație. E mai simplu, deci și vom recunoaște deodată o literă mică, se notează doar dreapta. 3 puncte colineare sunt 3 puncte prin care putem duce sau putem desena o singură dreaptă și numai una. Deci, ce înseamnă drepte paralele, drepte concurente, drepte perpendiculare? Noi am învățat la fel anul trecut. Drepte concurente sunt dreptele care se intersectează într-un punct. Așa. Avem drepte paralele care nu se intersectează și, ca exemplu, vă dau cel mai simplu, sunt rețele de pătrățele de la voi din Caițel. Liniile cele paralele, verticale, toate liniile verticale sunt paralele, toate liniile orizontale între ele sunt paralele, pentru că ele nu se intersectează. Iar aici nu este specificat de drepte perpendiculare. Dreptele perpendiculare sunt cele care la intersecție formează un unghi drept. Și iarăși revin la exemplu caițelul. Deci rețeaua de pătrățele, o linie verticală și o linie orizontală formează drepte perpendiculare. La intersecția lor formează un unghi drept. Așa, aici aveți un exemplu pentru curiozitate, rezolvați-l. Deci următoarea figură geometrică avem semidreapta, este o parte a dreptei formată din toate punctele acestei drepte, situate de aceeași parte a unui punct al ei, numit origine al semidreptei. Deci, cel mai important este să știți că cum reprezentăm o semidreaptă. Ea are început, nu are sfârșit. Citim semidreapta MN, iar notăm. Important, trebuie să recunoașteți, dacă aveți așa o notație, trebuie să o recunoașteți. Această paranteză pătrată se pune la litera care reprezintă începutul. Dacă punctișorul va fi pus la litera M, înseamnă că paranteza pătrată va fi la litera M. Dacă nu aveți desen și nu este scris ce este semidreaptă, dreaptă, voi trebuie să știți. Aha, dacă avem o paranteză pătrată, aceasta este semidreapta MN. Avem semidrepte opuse. Este prezentat desenul, deci avem o dreaptă care la mijloc are un punct O. Obținem semidreapta OA și fiți atenți, nu se citește AO, dar începem de la început, de la unui punctișor pus. Exact cum mai sus am citit MN și nu NM, aici vom citi OA, OB. Deci avem semidreapta OA, semidreapta OB. Observați cum este notat, unde este începutul, este pus și paranteza pătrată. Și segmentul. Segmentul are și început și sfârșit, numite extremități. La fel se notează cu două litere mari și fiți atenți aici. În comparație ca la semidreapta se notează cu paranteză pătrată doar începutul, aici însă
punem și o paranteză pătrată la sfârșit, ceea ce ne arată că este un segment. Deci dacă avem o paranteză pătrată este semidreaptă, dacă avem două segmente, avem două paranteze pătrate, avem segment. O noțiune nouă pentru voi este planul. Planul este nemărginit. Dacă o dreaptă se află într-un plan, atunci ea împarte acest plan în două părți numite semiplane și se notează cu o literă a alfabetului grecesc, prima literă a alfabetului grecesc, alfa. Deci, de obicei, în geometrie, planul se notează cu un paralelogram sau un dreptunghi puțin culcat. Noi o marginalizăm pentru că noi nu putem altfel desena un plan. Însă planul este nemărginit. La fel voi fiecare vă aflați în planul camerei voastre. Voi fiecare noi ne aflăm într-un plan. Așa. Este interesant exercițiul 4. Vă rog frumos să-l rezolvați. La fiecare să faceți un desen pentru a justifica răspunsul. Așa. Și mergem la notații și reprezentări. Vă rog frumos, tot ceea ce am vorbit până acum, și la prima temă și la aceasta, să fie scris în caițele, să fie desenat în caițel, la fel. Notăm, citim, reprezentăm. Deci, semnul aparține. Sunteți cu dânsul cunoscut, ați făcut cunoștință cu dânsul mai întâi de toate la tema mulțimile. Aparține, nu aparține. Ce înseamnă aparține? Este pe dreaptă, punctul A, și nu este pe dreaptă. Ce observați? Este undeva în afară. Acest semn, noi mai spunem semnul include. Se include. Deci A, B, C, D se include pe dreapta D sau aparține dreptei D. Punctul A aparține planului alfa. Deci punctul A aparține planului alfa, citim și ia desenul. Dreapta A aparține planului alfa. Dacă nu era scris această propoziție, voi trebuia să știți că dacă avem o paranteză pătrată, este semidreapta ABC. Așa, următorul semn, paralel, nu sunt paralele. Deci, A și B nu sunt paralele. Ce observați? Că cu cât le-am prelungit, ele nici într-un punct nu se vor intersecta. Și dreptele A și B nu sunt paralele. Dacă noi vom prelungi această dreaptă A și vom prelungi această dreaptă B, ele un punct undeva aici se vor intersecta. A în intersecție cu B formează mulțimea formată din punctul M. Ce observați? Dreapta A și dreapta B sunt concurente în punctul M, adică se intersectează în punctul M. Notația, cum se citește și desenul reprezentat. Dreapta A e perpendicular cu dreapta B. Deci, iarăși, notația, citim și desenăm. Deci, dreapta A perpendicular cu dreapta B. Dacă noi o să punem vârful echierul aici, unde este un unghi drept, sau vârful riglei, pentru că rigla are 4 unghiuri drepte, o să observați că este un unghi drept. Deci, congruente. Semnul acesta înseamnă congruent. 3 liniuțe care seamănă mult cu egal înseamnă congruent. Congruent la fel înseamnă egal, doar că semnul egal se pune la măsuri numerice, deci 40 egal cu 40 sau măsura segmentul unghiului A egal cu măsura unghiului B. Însă semnul congruent se pune la segmente. Când arătăm că segmentul AB e congruent cu segmentul CD. Și deci, lungimea unui segment este mai mare decât lungimea celălalt segment și două puncte când coincid. Citiți, apoi reprezentați pentru un desen corespunzător segmentul MN în intersecție cu segmentul KP formează punctul E. Dreapta AB, pentru că AB se notează fără nicio paranteză pătrată și atunci este o dreaptă, paralelă cu dreapta D. Deci voi aici trebuie să desenați două drepte paralele. Și punctul C, pentru că este o singură literă, nu aparține dreptei AB. Și ea